disperate cu ea. Na. Și o să vă tot repet, ca să nu uitați. Bun, astăzi vom schia, vom face fel de pizza, cartofi prăjiți și fel de lucruri. Suntem la Rânca, situată pe Transalpina, da, și suntem la pârtia M1, singura deschisă în momentul acesta. Acum o să vă arăt cum ne urcăm în teleschi sau telescaun. Din nou, acum o să vă arăt cum ne urcăm în telescaun și o să vă arătăm și diferite trasee. Deci dai aici unde e albastru, aici dai. Aici dai, acolo dai. Iarina, cum merge treaba? Și care și ăsta? Atâta puteai tu să faci? Da. Bagă la loc acum. Ok. Dragilor, treaba a mers ca pe roate. Nu. Dragilor, a fost foarte bine, am obosit un pic, dar în rest treaba a mers ca pe roate. Haideți echipa de filmare! Prezinte-i, spune cine sunt. Maia, Radu și Miruna! Vă aștept să reveniți pentru noi episoade și până atunci vă las cu bine. Salut!